toți bolnavii rămân 100 de zile aici? Nu. Este general valabilă? Nu, aici avem o problemă. Noi ne străduim ca programul ăsta de terapie să-l terminăm și omul să plece către casă, având în vedere că sunt o mulțime de lucruri care îl constrâng pe om, de constrângeri. Da. Încercăm să-l parcurgem mai repejor, de 100 de zile. Optim ar fi 100 de zile, perfect ar fi 100 de zile, dar nu există concediu medical pentru dependență de alcool, droguri sau altceva. Ar trebui să existe, apropo. Dacă e boală, nu știu despre ce nu se pune de acord Ministerul Sănătății, Ministerul Finanțelor și Ministerul Muncii și Familiei. Deci trebuie 3 ministere ca să dea un concediu medical pentru alcoolic, pentru că ar costa mult mai puțin dacă stai aici 2 luni și îl fac sănătos, corect, decât să producă accidente rutiere, să omoare spitalul de psihiatrie și de interne și de neuro, de o groază de ori. Am avut persoane care au fost de 95 de ori internat în psihiatrie până a venit și acum este bine. De 95 de ori. Avea 55 de ani și acum e bine de vreo 5. Deci 95 de ori într-un an. Într-o zi de 3 ori a fost internat în psihiatrie. A ieșit dintr-un spital după ce l-a perfuzat cu glucoză, la 12 era în altul și seara în altul. Deci vă dați seama câți bani se cheltuie. Bun, ziceam de aceste 100 de zile și că ideal ar fi să stea ideal ar fi 100 de zile. Da, dar nu se întâmplă. Da, nu se întâmplă lucrul ăsta. Sunt unii care abandonează. Abandonul se numește în săptămânile 3-4. Când noi deja am scos la suprafață și am adunat toate informații, baterii de teste pe cognitiv, rațional, emoțional, mecanisme de reziliență, de coping și alte teste pe structură de personalitate pe care avem de lucrat. Scoatem la suprafață felul în care bea, de ce bea, care sunt cauzele, care este arborul genealogic, familie, traume, abuzuri, alți factori favorizanți, alți factori determinanți, alte stări, emoții, trăiri din timpul consumului, de după consum, alte comportamente asociate și așa mai departe, ciclul adicției, și scoatem la suprafață toate astea și urmează să parcurgem pasul 2, care este soluția. Și pasul 3, punerea în practică a soluției. Cine pleacă la pasul 1, ăla este chestiune de zile până reia consum. Da, se numește abandon. Da. Marile schimbări apar în săptămânile 6, 7, 8. Cine stă să-și facă marile schimbări, că noi zorim, noi încercăm, dar este foarte dificil la un introvertit, la un om care a suferit, la un om care nu a fost înțeles, la un om care a avut în familia lui mamă sau tată sau ambii părinți alcoolici și a suferit lucruri care i s-au părut nedrepte sau nefirești. Da. Da? Suferă de niște răni, el la rândul lui, de niște răni, de nedreptate, de abandon, de orfan, de neiubit, deci sunt niște răni profunde și el bea la rândul lui, deși a promis și a jurat că el nu va bea niciodată ca să fie ca tatăl sau ca mama lui. Și statisticile ne spun că 85% dintre copiii dependenților vor fi și ei dependenți la rândul lor, tot 85% dintre ei se vor căsători cu un dependent și iarăși 85% dintre ei, între 5 și 8 ani de la căsnicie, vor produce divorțuri, pentru că ei sunt într-o alergare de a se repara nu pe sine, pe părintele lui alcoolic sau dependent de droguri, raportându-se la propria persoană și la cel cu care se căsătorește sau mărită.